Despre ce e vorba ne spune maestrul Gabriel Bebeșelea. Bine ați venit! Bună dimineața! Ce se întâmplă acolo? Bună dimineața și mulțumesc foarte frumos pentru invitație. În primul rând se întâmplă o mare bucurie, adică revenim în sălile de concerte cu public după o pauză destul de mare. Am realizat concerte fără public, dar bineînțeles că noi ne preluăm energia. Și n-are niciun farmec fără public. Să spunem că actul muzical este destul de știrbit fără publicul nostru drag, mai ales din prisma faptului că publicul însuși face parte din acustica pe care noi o construim atunci când realizăm un concert. Și atunci, bineînțeles că ne bucurăm foarte mult de revenirea publicului în sală și ne bucurăm foarte mult de faptul că putem să facem muzică pentru oamenii care ne sunt întotdeauna alături. Spuneați anul trecut că muzica n-ar trebui să se oprească niciodată. Practic, în pandemie nu s-a oprit pentru dumneavoastră. A fost o perioadă în care, într-adevăr, s-a oprit, dar atunci când restricțiile au început să se relaxeze, am putut să revenim în săli. A existat o perioadă de aproximativ 6 luni în care momentul cel mai important al muzicii, și anume întâlnirea muzicienilor, a fost oarecum neprielnică din aceste cauze sanitare pe care le cunoaștem foarte bine, dar ne bucurăm de faptul că oamenii au început să aibă grijă și au început să aibă tot mai multă responsabilitate în această privință și atunci, bineînțeles că relaxările ne implică și pe noi și ne bucurăm, după cum ziceam, de revenirea la concerte. Avem niște fotografii senzaționale cu dumneavoastră acolo în plină acțiune. Ce piese vor răsuna la Ateneu? Am înțeles că e mult Strauss. Mult Strauss, dar nu acela pe care publicul îl cunoaște, ci un alt Strauss, Richard Strauss. E o coincidență de nume, unul din cei mai mari compozitori ai începutului de secol 20 și Jean-Baptiste Lully, poate cel mai mare compozitor francez de origine italiană. Publicul o să aibă ocazia, cum a avut și aseară la primul concert care a avut Chiar loc ce la s-a Ateneu. întâmplat aseară? A fost un moment extraordinar, având sala cu acest grad de ocupare de 50%, a fost absolut fantastic pentru că, repet, am putut să ne bucurăm împreună de aceste momente și aseară, și în această seară publicul... Avem imagini de... Hai să urmărim puțin ca să vedem ce s-a întâmplat aseară. Maestre, câte orchestre aveți în acest moment sub bagheta dumneavoastră? Dacă e vorba de orchestre din poziția de dirijor principal, sunt la 3 orchestre în acest moment. Dacă e vorba ca dirijor invitat, atunci am renunțat să număr, pentru că sunt foarte multe. Fără număr. Dar ca dirijor principal, cât de greu este să devii dirijor principal? Pentru că știu că sunteți unul dintre cei mai tineri din România. Da, nu știu dacă neapărat acesta este atul principal, dar mă bucur că am avut șansa de la o vârstă foarte fragedă să lucrez cu orchestre și practic orchestrele votează dirijorul, se discută îndelungat despre proiectele pe care dirijorul le are cu acest ansamblu și fiecare își expune viziunea, care, dacă este acceptat, atunci se realizează acea alchimie dintre dirijor și orchestră. Și întotdeauna există aceste proiecte sonore pe termen mediu și termen lung, care o să ducă orchestra într-o anumită direcție. Iar lucrul acesta e foarte important din punct de vedere al strategiei dirijorale. Biletele se pot achiziționa de la Ateneu, cred. Și online. Și online. Care vor fi următoarele concerte? Pentru mine sau pentru dumneavoastră și pentru Ateneu? O să urmeze la Ateneul Român încă 2 concerte, de fapt 2 pe săptămână, cum este obișnuința. Mama este melomană, are acolo abonament, e în fiecare joi seara, să știți. Mă bucur foarte mult.
Deci o să urmeze în următoarele 2 săptămâni mai multe concerte ale Filarmonicii George Enescu, dar noi ne apropiem de finalul de sezon, de închiderea de stagiune, așa că după această mică deschidere, să spunem, a fost o antepremieră a ceea ce se va întâmpla sezonul viitor, care va începe cu Festivalul Enescu în toamnă, va debuta absolutamente în forță cu cele mai importante orchestre ale lumii prezente la București și Filarmonica George Enescu va fi prezentă în festival într-un număr record de concerte, cum nu s-a mai întâmplat până acum. A fost dirijorul Gabriel Bebeșelea, vă mulțumim, maestre, și vă așteptăm oricând aici. A fost o adevărată plăcere să vă avem printre noi.